o seară plăcută. Opa! Rapid ai fost. Eight of Pentacles. Bun! Foarte bun! Trăsnește lumânarea, trăsnește focul în vatră. Ok. Trăsnesc cărțile. Mai devreme în înregistrările de mai de mult, da? De mai devreme. Da? Mai de mult, de mai devreme. Ok. ai ajuns să vibrezi a bunăstare totală. Da? Merge omul pe stradă, da? Femeie, bărbat, zici, uite-o, asta e, da, am mai înregistrat, asta are, uite la el, pe ea se vede, da? Energetic, pe el, uite, asta are, domnule, uite, nici nu e atât important în ce e îmbrăcat, că omul care are, da, dinăuntru, luminează și are, în 3D se numea miliardar, în 4D, 5D se numește bunăstare. Bunăstare împlinit, plin, plină, da? Omul e excentric și se îmbracă în blugi rupt și polove rupte. Și vibrează, da? A miliarde. Bun. La ce o duc... în ce direcție vreau să... Ok, despre ce? La fel e și cu... da. Când ajungi într-un oraș unde te muți, da? În programele dintre ei, te gândești, domnule, câte case sunt, câte geamuri. Și tu de-abia ai venit în orașul ăsta, să zicem. Te-ai aranjat la servicii, încă nu, nici nu te-ai aranjat, nu știi dacă, da? Și ai vise și te gândești, domnule, atâtea... case, atâtea geamuri și, pardon, să nu îmi găsesc și eu un geam, un geam? Unde să stau. Hey, așa e și despre relație. Nu mai ești în 3D. E întâi pe simțite, văzute, făcute, simțite. Ai văzut cum a fost. Nu contează că a fost dat peste cap cu cine rezonează relația sau a fost minunată sau nu contează cum a fost. Întâi a fost pe simțite, văzute, făcute. Meditații, să înțelege cum stau lucrurile cât de cât, să, un pic de comparație cu, din 3D, amintirile care te iubesc. Multe, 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 da? Psihologie... asta, detectiv mistic, bun, mistică, bun, ok. Și magic și, ok. Și s-au adunat. Întâi, așa se proiectează, ok. În 3D erau date peste cap proiecțiile, era dată peste cap alchimizarea, alchimia, cum se întâmplă lucrurile, cum, da, ce și cum. Acum e întâi să simți, e, nu știu dacă e mai greu, cam tot așa era, dar e cumva mai, nu e așa ușor, adică nu e simplu, da? Ai proiectat și gata, când ai trecut peste, ai înțeles și a început să ți se întâmple, atunci da, dar până atunci, da? Bă. Referitor la relații, la relații cu publicul, da, cu publicul, da, la relații dinăuntru tău, proiecțiile tale, la relații, referitor la relații cu prieteni, colegi, cu familia, cu, în primul rând, divine feminin, divine masculin, divine feminina și divine masculinul, da, relația.
până să se întâmple minunea, stai să vezi dacă e nevoie, că e ca și cu, dacă e ca și cu miliardariada, care e doar energetic, vibrațional și atât, ești în culmea miliardelor, știi? În culmea, da? Și nu mai ai nevoie, mai mult de atât, e cumva saturație. Da? Meditezi, aduci energiile la un numitor comun, le echilibrezi și e o saturație în felul tău de a fi, în viața ta, a bunăstării, a banilor, a sănătății, a dragostei, a norocului, a fericirii. Zi? Așa e și cu relația, simțite, văzute, făcute. Da? Înțelegi cum lucrezi la... Cumva e emoțional, emotiv, cumva se compară fluturașii în stomac și nebunia când întâlnești prima dată omul și dragostea, atenția și responsabilitatea față de omul de lângă tine pe parcurs, ca și cum în timp, da? Dragostea. Între astea două se întâmplă o chimie, da? Energetică. Și ce spune femeia asta? Da? Bă, simțite, văzute, făcute. Când e un fel de, dacă vrei, poți compara cu te uiți la un film mișto și te-a luat și te-a dus și te-a, da? Te uiți la... Asculți muzică care îți place la nebunii, dar, să zicem, numai tu înțelegi și numai tu, da? E undeva la un nivel cu... Dacă te-ai întâlni cu cineva, ai avea ce să, da? Să vibrați într-un unison, cumva. Ei, acolo e vibrațional, știi? Dacă înainte era... Întâi se întâlneau doi în cauză sau... colegi sau prieteni și se întâmpla ceva și domnule, prietenul meu, e prietena mea, o țin minte din copilărie, o știu că ăsta merge cu mine până la capăt și ceva de... Întâi se întâlneau oamenii, da? Și se întâmpla. Ori 3D e pe simțite, văzute, făcute. Simțite întâi, da? Ți se dă să simți din start. Tu simți emoții, simți și nu înțelegi. Ești în culmea fericirii, dar tot ești în culmea fericirii, dar nu ți se întâmplă nimic, știi? Dar în culmea fericirii e ceva acolo, nu poți să explici. Și în paralel se întâmplă. Ești acolo unde trebuie să fii, ca și cum ai sărit în altă viață, știi? Dar tot a sărit cât ăsta. E clipă de clipă, știi? Se întâmplă. Ce trebuie să se întâmple. Da. Asta ziceam fetele, băieții, cine își face griji, da? Bine, când ai o vârstă, nu te mai gândești, dar nu contează. E ceva, e dincolo de vârstă, e energetic, e foarte frumos, e atât de puternic, e un fel de un șovoi nebun, simți energetic și valul ăsta energetic îl mătură pe unul sau pe una în sensul frumos, știi? Ți-l aduce sau ți-o aduce, știi? Cumva, nu știu dacă e despre asta, dacă să înțelegi cum când urci în lumină, în vibrație, în zi cum vrei, da? Sari un fel de multidimensional, zi cum vrei. E acolo, acolo e ceva, da? Întâi simți. Da, și diavolul s-a răsturnat când a auzit. Hai că mergi, bine, mergi acolo unde. Da? Bun. Ne-ai înțeles ce am vrut să zic. Da. Acolo e. Da, se întâmplă și greșele, adică sub șuvoiul ăsta minunat, îți nimerește cineva, ceva care, știi, nu-l merit sau nu te merită, nu-l merit sau, știi, fetele, băieții. Dar acolo e ceva ce mai ai de rezolvat, ceva de
aranjat. Nu mai e ca în 3D. A, păi eu am crezut, a, păi m-am decepționat, ei, nu mai, dacă nu merg, nu mai. Nu, nu e despre asta, mai ales la magi. Nu merge, nu mai, nu e. Am crezut că, ei, nici nu mai sunt. Cred că am sărit într-o lume unde nici nu mai sunt oameni de treabă și oameni ca lumea, da? Nu e așa, nu e pe e dinăuntru, simți dinăuntru, așa se proiectează ce ar trebui să se proiecteze. Asta că vezi pe parcurs, e dinăuntru, totul la nivel energetic, vibrațional și după aia se proiectează și apar și formele, da? E ca și cum ți-a dat aluat din care trebuie să faci, să coci o pâine, să coci niște... ceva mai, da? Pâine și pe lângă niște plăcinte împletite, niște, da, ca și cum așa energetic ți se dă aluatul, să simți, să simți, să simți, să simți și se proiectează. Idee nu ai, idee nu ai despre ce e vorba de fapt. Nu știi unde mergi, nu știi. Trebuie să știa, să zicem, da, se ajunge nu știu unde, se, chiar dacă nu se știa ce e după, cumva se știa că se ajunge undeva unde după nu se știe ce e. Ei, acum e total, e așa, nu e, concret sau colegi, ce ai tot spus, ok.